Astăzi facem un episod de Brawl Stars. Îmi pare rău că nu mai am postat de mult. Poate știți episodul celălalt când am jucat eu primul meu episod de Brawl Stars și știți că am rămas la 30 de trofee și acum am 8212. Și vreau să vă spun ce mi s-a întâmplat. Până să vă spun ce mi s-a întâmplat, o să vă las un link de la Instagram, Facebook, TikTok, să-mi dați acolo un follow. Să-mi dați și mie un follow și să vă povestesc. Deci am venit de la școală și știți că s-a băgat noul update de la Brawl Stars. Ăla cu noua legendară Meg. Și știți că tot timpul când vine un update pe shop, vă dă aici așa un megabox gratis. Știți? Am dat eu pe megabox-ul ăla 6 iteme. Am dat până am ajuns la primul. Și mi-a picat Grif. Mi-a picat domnul Grif. Nu e ceva foarte wow, scuzați-mă. Era mai bine dacă îmi pica domnul ăsta sau domnul ăsta sau toate ăștia. Era minunat de tot. Nu mă supăram dacă îmi pica și o cromatică, nu mă supăram, din contră, nu mă supăram la niciuna că și așa am mulți brawler ciudați. Și să vă arăt aici, am 8212 de trofee. Am 27 de brawleri, să vi zic. Shelly, Nita, Colt, Bull, Jessie, Brock, Dynamite, Bo, Tick, 8-bit, Ems, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Rico, Daryl, Penny, Carl, Jessie, Paper, Griff, Mortis, Max, Byron, Squeak, Search. Și cam ăștia sunt toți brawlerii mei. Și să vă arăt ceva. Uitați-vă aici ce aveam eu pe shop. Aveam un gadget. Și știți să vă arăt cât aveam șansa la uitați ce șansă aveam la gadget. Și uitați ce șansă aveam la epică. Dar miticile, am ceva la mitici. Numai mitici îmi picau într-un timp, dar nu-i nimic. Și să băgăm și noi așa primul meu match cu Grif. Să vedem cum e primul meu match cu Grif. Grif, select. Stai că bag statul tiră. Pac. Tu aici pe Showdown Plus. O să jucăm vreo 2 meciuri. Și vreau să vă zic că canalul cu Nicușor, IBM Family, a luat o foarte mare amploare. Am pe el 127 abonați și la un videoclip cu muzică horror care nu este creat de mine și l-am furat și l-am postat la mine. Am 7K, ceva wow. Nu e ceva wow, dar totuși, na. Hai, omoară pe ăsta că nu vreau să pierd. Omoară că mă fac de râs pe episod. Așa, dă-i una, așa, mai dă-i. Așa, nu. Așa, tată. Așa, Grifule. Uite-l și pe Bull. Mamă, ce bun e în Grif al meu. Mamă, cred că o să fac la 25 pe el. Am 4 trofee plus. Și cred că o să încerc să fac și 10.000 de trofee. În 2 zile cred că o să reușesc să fac atâtea trofee câte mi-am propus, 10.000. Iau 16 trofee. Să mai caut cine mai e pe aici. Uite și pe Jessie, pe obosita de Jessie. Mi-aduc aminte pe 25. Mi-aduc eu aminte pe 25 mai, când am postat primul meu episod de Brawl Stars. Și în august, în septembrie,
16 a 9 am avut și nu bine să cred că am luat 10 trofee. 20 de trofee am luat, nu vine să cred. Mamă, îmi place showdown-ul, îmi place. Îmi place showdown-ul, îmi place showdown-ul, îmi place showdown-ul. Să vedem bine ce mai avem. Un big box. Și nu cred că o să mai o lungesc foarte mult. Și cred că o să... Cam atât o să fie cu episodul de azi. Nu uitați să dați urmărire pe Facebook, un follow pe TikTok și pe Instagram. Și cam atât a fost și episodul de astăzi. Pa!